Așa, dragilor, ne apucăm de treabă. Nu e timp de vorbă prea multă. Clasa 11 și tema pentru acasă. Andreea mi-a spus că ar avea nevoie să înțeleagă inversa unei matrici, da? Inversa unei matrici pătratice. Cum s-a ajuns la chestia asta? Matrice pătratică, da? Nu altfel. Da. Dacă e dat o matrice, am să iau o matrice de ordin 2. A egal cu matricea 2, 3, minus 1, 4. Problema este să vedem dacă există. Deci întrebarea este dacă există o matrice alta, tot de ordin 2, notată cu a la minus 1, așa încât a ori a la minus 1 se facă egal cu a la minus 1 ori a. Deci a ori a la minus 1 egal cu a la minus 1 ori a. Și egal cu matricea unitate. I, 2, de data asta, da? Cum o găsim pe acea matrice care să aibă această calitate? Dacă există, deci dacă există, cum o găsim? Sunt două etape, două probleme. Să vedem când există și cum o găsim. Așa încât a ori a la minus 1, este egal cu a la minus 1, a la minus 1 ori a și egal cu matricea I2. Fiindcă nu știu a la minus 1 asta, o să notăm egală cu x, y, z, t. Fiindcă nu știu. X, y, z, t. Și ce calitate are? Că mulțită cu a, se pare că matricea unitate. Adică a ori a la minus 1 egal cu, hai să facem, 2, 3, minus 1, 4, ori matricea x, y, z, t, care mă duce spre 2x plus 3z, nu? 2x plus 3z pe loc întâi. 2y plus 3t. 2y plus 3t pe loc 2. 4z minus y. Minus x. 4z. Așa, adică minus x plus 4z. Da. Ca, minus x plus 4z. Și minus y plus 4t. Să fie egală cu matricea unitate. 1, 0, 0, 1. Ce ar însemna un sistem? Că două matrice sunt egale când toate elementele sunt egale de pe poziție. Adică 2x plus 3z să fie egal cu 1. 2y plus 3t egal cu 0. Da. Minus x plus 4z egal cu 0. Și minus y plus 4t egal cu 1. 4t egal cu 1. Deci observați că am ajuns la un sistem de 4 ecuații cu 4 necunoscute x, y, z, t. Da? Minus 4 cât este aici? Sau minus cât este aici? Minus y, da, nu? Da. Minus y, de la asta. Uitați-vă să nu scriu că sunt și trăzlec că sunt obosit. Păi aici din minus x plus 4z îl aflăm pe z care va fi... Îl aflăm pe x care va fi 4z. De unde? De minus de x plus 4z, da? X e 40 deci, și locul e un prior. Deci vedem că avem 2 și 2, nu? Da. Adică să le luăm pe primele 2, adică astea 2 și pe celelalte 2. Să facem perechi. Da. X, Y, X, da. Și ar urma 2X plus 3Z egal cu 1, 1 cu minus 1 sau 1, 1, 1. 4Z minus X. 4Z sau minus X. Minus X. Plus 4z egal cu 0. E bine, da? Da. Și nu rămâi decât să mulțesc pe a doua cu 2. 2. Și echivalentul 2x
plus 3z egal cu 1, z egal cu minus 2x plus 8z egal cu 0, așa bine? Da. Adică 8 și cu 3, 11 z egal cu 1, z egal cu 1. Da. Z egal cu 1 pe 11. Și dacă știu pe Z, n-am decât să-l aflu pe X. Și X, X egal cu cât? Cu 4Z, da? Și egal cu 4 ori 1 pe 11. Și egal cu 4 pe 11. 1 pe 11. 4 pe 11. 11, nu 14. 11 pe 11. Deci voi spune că X egal cu 4 supra 11. Asta o pereche și cealaltă se iau minus în x, y și t, da? Da. 2y plus 3t egal 0 și minus y plus 4t egal cu 1. Da. Și vine 2y plus 3t egal 0. Da, și minus 2y plus minus plus 4t egal cu 1, adică 7t nu e egal cu 2? Deci, cu 2. Și aici am reușit. Și nu este 8? Unde? 2 ori 4, 8. 4, 8. Atenție mult, ți-am spus că sunt foarte folosite. Deci 38, 11t da. Egal cu 2. Egal cu 2, adică cu 2 pe 11. Și dacă pe t îl iei 2 pe 11, y-ul va fi egal cu minus 3, minus 3 pe 2 ori t. Bine? Minus 3 pe 2 ori t. Și egal cu minus 3 pe 2, ori 2 pe 11, 2 cu 2 simplific, se face minus 3 pe 11. Iată că știu în clipa asta pe y și pe t, bateria văd că a căzut. Hai să nu poate nu mai urmăște vreun coleg de-al vostru. Scrie-mă tu, te rog, toate valorile pe care le-am găsit. Scrie cine este la minus 1 acum. Deci la minus 1 este... X-ul care era 4 pe 11, Y-ul care era minus 3 pe 11, Z-ul 1 pe 11. Și așa arată la minus 1. 1 pe 11. Poți să scoți pe 1 pe 11 în factor, sigur că da, egal cu 1 supra 11. 4 minus 3 minus 2. Așa. Și spune-mi, te rog, cât este 1 pe 11 ăsta? Știi. Okay. Te rog să vezi. Ia fă determinantul lui ea. Formidabil. Deci, iată o primă chestie. Este că A la minus 1 A la minus 1 egal cu 1 pe det de A 1 supra de det de A înmulțit cu o matrice 4, că acela e 4 minus 3 și 1, 2. Da? Deci A la minus 1 este 1 pe det de A ori 4 minus 3, 1 și 2. Și fiindcă este 1 supra d de A, ca să existe fracția asta, d de A trebuie să fie diferit de 0. Că dacă d de A este 0, împărțirea nu are 0. Asta e motivul pentru care trebuie să punem condiția d de A diferit de 0. Deci când o matrice admite inversă,
o bate și admite remis, când DDA diferit de 0. Da? Deci să scriem și noi aici. Există, iată, un prim răspuns la întrebare, spunem așa. Există A la minus 1 deci există A la minus 1 dacă și numai dacă DTA există A la minus 1 dacă și numai dacă DTA diferit de 0. Asta este o primă. Știi că noi aveam două. Oare există? Da. Răspunsul. Există când DTA diferit de 0. Și să vedem cum o găsim. Deocamdată nici nu știm dacă a lucrat bine. Adică ar trebui să ne convingem că A înmulțit cu A la minus 1, adică cu matricea asta, face I. Să ne convingem dacă a lucrat corect. Ia să ne punem întrebarea asta. A ori A la minus 1 egal cu I? Semn de întrebare. Păi, ce vedem? Ce vedem? A ori era 2, 3, 4. Da. Pe 1 pe 11. Dar lăsăm să fie scriere 4, 3, 1, 2. Pune-l în față. Da. 1 pe 11 ori. Așa. 4. 3. 4 minus 3, parcă. Da. 4 minus 3. 1, 2. 4 1 pe 11 ori. 8 și cu 3, 11. Da. Minus 6 și cu 36, 0. Da. Minus 4 și cu 4, 0. 3 și cu 8, 11. Așa. Dacă mulțești cu 11 acolo, observăm că nu cum se mulțește o matrice cu un număr, se mulțesc toate elementele. Da. Egal mai departe, cu 11 pe 11, 1, 1, 1, 0, 0, 1. Exact, e 2. Deci e 2. Iată că pentru matricea A, dată acolo ca exemplu, 2, 3, minus 1, 4, am găsit o matrice A la minus 1. Există. Există aceea și este egală cu, o și v-am văzut-o, A la minus 1 egal cu 1 pe 11. 1 pe 11. Scriu. A la minus 1 egal cu 1 pe 11 ori 4 minus 3, 1, 2. Din exemplul ăsta am constatat foarte clar că există, dacă determinantul matricei e diferit de 0, cât de A. Și încă ceva mai merită să reținem că matricea asta, A la minus 1, face pereche cu A. Una este inversă a celelalte. Adică vreau să spun că într-o formulare altfel decât există sau nu, zice să se arate că matricea aia este nesingulară. Da? Deci pentru exprimarea există inversa unii matrici, de parcă aș spune că A este nesingulară. Nesingulară. A este nesingulară. În paranteză, există A la minus 1. Asta înseamnă că există A la minus 1. Adică, de fapt, DDA echivalent cu a spune că DDA diferit de 0. Apare greșiți în care spune așa. Să se... mă rog, matricea A este dată cu o necunoscută pe acolo, ceva, o chestie, nu știu ce, și spune să se găsească X, știind că matricea A este nesingulară. Ai așa o problemă, cred. De te duci la căiță. Da. Da? Se dă matricea A de ordin 3, determinația aparține numărul complexe, pentru care A este inversabilă. Așa. A inversabilă sau nesingulară. Da. Păi... Să o facem concret, că veni vorba. Să zic că te interesează asta. Da? Urmărește.
Mă duc și la ce spui tu. Nu, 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 mă gândeam la ce. 0, minus 0, 3. Și 1. 1 și A plus B. A egal cu cât? Așa încât? Așa încât. A este inversabil. Există la minus 1. Da. Asta înseamnă. A inversabil există la minus 1. Și asta dacă și mai dacă, det de A, diferit de 0. Asta vreau să spun. Și atunci facem determinant. Exact. 1, 2, minus 1, 0, minus 1, 3. 1, 1, 4, 2. Cum? Egal mai departe. Tu zici egal acolo. Atenți, la determinant egal. Egal și când ne găsim expresia, zicem de fel de 0. Minus 2. Prin regula... Dar nu e de ordinul 3. De ordinul 3, dar ea știe... Păi eu făceam un gen... Triunghi. Da, triunghi. Da, el nu știe, dar... Nu știi regula triunghiului? Nu o știu, dar nu-mi place. Dar mi se pare ce... Da, urmărești acum, da. Tot îți înveți. Deci, pune săgeți așa. Da. Pune așa. Mulțim aici pe diagonal cu semnul egalare și avem minus 1 ori A plus 2 minus A minus 2. Apoi triunghiului... Paralela. Paralela la diagonala principală. 2 ori 3 ori 1 da. Plus 6. Cealaltă paralelă da este 0, pentru că e 0 ori 1 ori minus 1. Da. Și apoi luăm diagonala secundară și o mulțim cu semnul opus. Da, și schimbăm fi... semnul. Da, și schimbăm semnul. Și va fi minus 1. Face, ca să vadă mai clar, minus 1 ori minus 1 ori 1 face plus 1 și cu minusul de la formulă, că luăm pe toate cu semn schimbat, minus 1. Apoi, paralela la diagonala secundară, 3 ori 1 ori 1 mulțit cu minus 1, pentru că schimbăm semnul, deci va fi minus 3. Minus 3. Și cealaltă paralelă care este 0, pentru că 0 ori 2. Egal cu? Minus A. Minus 2 plus 6, 4, minus 1, 3, minus 3, 0. Minus 4, 4, minus 1, 3, plus 3, 0. Minus A. Minus A, și egal cu minus A. Deci minus A, asta e valoarea lui, da? Da, asta e valoarea. Deci det de A, să zicem, det de A e egal cu minus A. Det de A egal cu minus A. Și există A la minus 1 dacă se diferă de 0. Deci există A la minus 1, există A la minus 1, dacă și numai dacă valoarea pe care găsi tot tu, adică da, minus A, diferit de 0, ceea ce înseamnă că A diferit de 0. A diferit de 0, terminat istru. Vedem încă o dată. După lucruri care n-am făcut, am sezizat că... Am mai găsit o valoare aici, și minus 3, dar nu știu... Păi, s-a mai greșit aici, acum, ori mi-e dat matrice altfel. Mai uite la matrice, dacă l-a tot corect. 1, 2, minus 1, 0, minus 1, 3, 1, 1, A plus 2. Așa. Dar în clasă nu știu de unde a dat ceva cu A pătrat. Păi, mai un A undeva. Nu mi-ai dat-o corect. Da, asta era. Mă, nu se poate. Păi n-ar de cum să află A pătrat dacă tu nu ai. Loc de 0 trebuie să fie A. Ia vezi tu, loc de 0 dacă pui A. Deci loc de 0 pune A. Și atunci... E altceva? Minus 4A. Adică asta și era... Așa este, nu? Am copiat din clasă și nu știam de ce nu-mi dă. Am înțeles. Deci hai să o facem din nou. Deci faptul că... Eu încercam să fac în bancă și nu știam de ce nu mi-a dat la fel. Da, e copiat în loc de 0, da. În loc de A e cu 0. Și când te întorci, ai văzut că la tablă era altceva. Da. Deci, e terminat din A.
da. La fizic. 1 minus 2 minus 1. A minus 1, 3. 1, 1. A plus 2. 2. Și minus A minus 2. Apoi diagonala pare la diagonala de 6. Minus A. Încă este A ori minus 1. Apoi va fi plus 1. Minus 3. Minus 2 la pătrat. Minus 4. Minus 4. Așa o dat, da? Așa era. Minus A și cu minus A. Minus 2 la pătrat, eu cam dat. Da. Minus 2 la pătrat. Minus 6 A, că e minus 2 A. Da. Așa, minus 2 plus 6 e 4, plus 1, 3, minus 3, 0. 2 A pătrat minus 6 A. Deci de 2 A pătrat minus 6 A. Minus 2 A pătrat minus 6 A, scoatem un minus A în factor. Deci de da, e bine, poate să de da, egal cu. Să minus A, minus 2 A pătrat minus 6 A. Am putea să împărțim prin minus 2. Egal cu 0 pentru că vrei să ce vezi pentru ce valoare devine 0 și până la acele da. Valori nu-ți convin. Minus 2 pătrat minus 6 egal cu 0. Împărțim cu minus 2. A pătrat plus 3 A egal cu 0. Adică A pe lângă A, pe lângă A plus 3. A plus 3. Și odată A egal cu 0. A 1. 0. Și A 2. Egal cu minus 3. Deci valorile sunt 0 și minus 3. Și acum, pentru acele valori luate, pentru care nu e 0 sau minus 3, deci pentru A aparține mulțimii, pentru A aparține mulțimii, ieri, mai puține elementele, iar minus mulțimea formată de elementele 0 și minus 3, rezultă DDA diferit de 0. Ea este, DDA e 0 numai pentru aceste valori. Diferit de 0 și rezultă că există A la minus 1. Există A la minus 1. Întrebarea era așa. Care sunt valorile de A pentru care există A la minus 1? Răspunsul, pentru A aparțin lui ieri în afară de minus 3 și 0. Așa e și în clasă, așa vă dat, minus 3 și 0. Bun. Mai vezi altceva care nu ți-a ieșit, care nu ți-a fost clar, ca să... Și până o să insistăm mai departe. A, era o altă definiție. A la minus 1 egal cu 1 supra-determinant din A ori A stelat. Și A stelat este matricea adjunctă. Care se obține adică de... matricea transpusă a complementilor algebrici. Bun. Și mi s-a dat exemplu aici. Așa. A transpus. Nu, A adjuncta se obține din A transpus pentru complementi algebrici. Da. Se obține din A transpus. Haideți să finalizăm și chestia asta. Ne întoarcem la exemplu matricii acelea care am luat-o ca exemplu în prima variantă. Dar putem să luăm pastă pe calea mea? Zi-am, te rog. Mai întâi să vedea că există A la minus 1. Păi există la minus, dacă determinantul ăsta e diferit de 0. Da. Există, scrie, chiar există A la minus 1, dacă și mai dacă, DDA diferit de 0. Și cât este DDA, calculăm? Păi, DDA, 1 minus 3, minus 1. Și egal cu...
Minus 1. Minus 1 care diferi de 0. E clar că există matricea aia la minus 1. Și acum, ea, aceea pe care o căutăm, se obține din transpusă. Facem a, transpusă. Adică asta devine asta și... Deci linia devine coloană. Da. Linia, deci AT, a indicite. Așa era. Da. Egal cu matrice și în loc de prima, în loc de prima coloană, ai pus pe prima linie. Și 0,1. Da. Deci coloanele se transformă în liniile. Da? Prima linie devine coloană, 1 minus 3. Și a doua linie devine a doua coloană. 0,1. 0,1 pe coloană. Da? Asta e transpusă. Și adjuncta a A steluță, a stela. Se obține din așa, din adjunctă. Din a trans. Din a transpus, pardon, de transpusă. În felul următor. Nu pui se egal. Obține, da, așa. Din a transpus. Și adjuncta va fi egal așa. A adjuncta egal cu... A transpus. Din a transpus. Privește la a transpus. Și faci în felul următor. Se ia pentru a obține elementul de pe prima poziție din matricea asta. Vezi? Tu vrei să obții elementul de pe primul loc. Pentru asta, tai linia și coloana elementului acesta din a transpus. Și ce urmărește, ce obții va fi un determinant de ordin mai mic. Minorantul. Și faci determinantul acestuia. A, și va fi 1 la puterea, așa, ori 1. Deci, deocamdată, determinantul acestuia, fiind format dintr-un singur element, este el însuși, 1. Și fiindcă ăsta de aici este pe poziția întâi, coloana întâi, punem minus 1 la puterea, da, suma dintre linia și coloană. Deci, hai să spunem A11, primul element din adjunctă, va fi egal cu minus 1 la puterea 1 plus 1, da? Ori det minor. Deci, det minor. Și egal e parte cu minus 1 la 1 plus 1, ori determinatul minorului, ori 1, și egal cu 1. Ăsta este pe primul. Da. Acum A1-2. A1-2. La puterea 1 plus 2. Ori determinantul. Ori determinantul, stai așa. Păi dacă e linia întâia coloana a doua, așa. Da. Minus 3. Minus 3. Ori minus 3. Vă rămas el un singur element. Și egal cu 3. 3. Păi deci. Minus. Da. Așa este. Minus 1 la a treia va fi minus 1, minus 3. Și 3. Îl punem sus. 3. Și acum? A1... Nu, A2-1. A2-1. A indice 2-1. Egal cu minus 1 la 2 plus 1. Ori determinat. Poți să faci un determinat. Determinat, adică bara aceea a minorului. Determinat ai pe linia și coloana lui 3. Păi, nu minus 3. Doua... Și rămas 0. A, da. Păi, determinatul 0 egal cu 0. A, 2, 2. Minus 1. 2. E, da, minus 3. Nu. Dacă tai linia și coloana lui 1, ăsta e de pe locul 2, 2. Asta. Deci da, linia a doua. Și corona lui. Și corona a doua. 1. 1. Determinatul lui 1. Și egal cu 1. Și acum trebuia spui 0 și 1. Acesta este adjuncta. Și atunci a la minus 1 este egal, a mare la minus 1, este egal cu... A, 1 pe determinat, adică 1 supra minus 1. Da, să înțeleg. Da, ori adjuncta. Și egal cu
Determinant din A e minus 1. Da. Minus 1. Ori... 3. 0. Da. Va fi minus 1 în multiplicare. Da, minus 1. 3, 0, minus 1. Asta e A la minus 1. Am făcut o treabă bună, să mulțim pe A cu A la minus 1 și trebuie să ne dea matricea I. Să vedem. Abia acum începem mulțirea. A ori A la minus 1 egal cu matricea 1 minus 3, 0, 1. Minus 1. Da. Așa, minus 3 și cu 3, 0. 0. Minus 1. Nu-mi place. Trebuia să dea... Ai, dai minus acolo în față, nu? Da. În față, la egal, acolo e egal sau e minus? E egal. Trebuia să-mi dea 1, nu minus 1. Deci 1 minus... Aici trebuie să dea 0. 3, 1, era. Cum? A 1, 1 este 1. Da. A 1, 2 este minus 1 la puterea 1 plus 2, ori 0. De ce ai făcut-o acolo? Linia 1, coloana 2. Da. Păi nu-i bine, e linia 1, coloana 2, nu-i minus 3? E minus 3, desemnatul. Aici de 0. Și A2, 1 de... Dar nu e acolo. A1 de și A2, 1 nu-i buba de acolo, pentru că... de 0 și 0. Pe diagonală... Pe diagonală e minus 1, 1 și 1 la adjunctă. La adjunctă la tine. Păi e minus 1 la tine, 1. 1 și 2, 2, 1. Dar în caietelul tău tot așa? Da, s-a făcut, adică e 1, 0, 3, 1. Nu e nimic problemă, că au fost linii și coloane acolo. Da? Și va fi A la minus 1, 1 supra determinant din A ori. Cât e determinant de A? 1, 3, 0, 1. De ce mi-ai spus tu că e minus 1? E 1. 1. Da, colegă. Da. Da, 1. Ia vreau pe ceva la 1. Băi, Alex, tu ce faci, băi, doar? Băi, te ținu să arăm la greșeală. Era 1. Așa. Așa. Va fi 1, 3. Și 1. Și acum plimoțești. 3, și... Nu. 1 minus 6, celălalt te lași. Era 1 minus 3, 1 minus 3, 0, 1. Și acum. 1. Da. 3 și 3, 0. 0. Și este corect, da? Deci am obținut matricea A la minus 1. Corect. Dată. Nu-mi cap pe discuții, pentru că ne dă matricea unitate. Da. Deci nu avem nicio motiv de supărare. Dar asta, când matricea a fost de ordinul 2, a fost mai simplu. Hai să luăm una de ordinul 3. Și găsim matricea inversă, da? Te rog. Deci să ne închipuim matricea mare, arată. Matrice așa cum îți vine la îndemână. Nu lua cu numere mari ca să nu-ți vină greu la îndemână. Determinant din A, determinant din
1, 2, 3, 0, 2, 4, 3, 0, 1, 2. Nu pot să fac o chestie. Dar am putea să dezvoltăm după Lilin? Sigur că da. După a treia? Așa. Și mai faci un 0 acolo. Cum ți-ai propus să obții 0? Unde ți-ai propus? Pe linia a treia, da? Pune așa, săgeți. Deci a, da, am înțeles prea. Deci ți-ai propus așa. A, să mai fac un 0 aici. Exact. O secundă. Așa ți-ai propus să obții 0, nu? După linia asta vrei să dezvolți. Și vrei, te uiți la elementele acestei linii și vezi divizorul tuturor. Divizorul tuturor este 1. Ăsta e pivot. Pivotul, coloana pivotului, coloana de lucru. Deci coloana de lucru. Scrie coloana de lucru. Coloana de lucru. Ea va fi coloana de lucru pe poziția respectivă păstrată. Deci pe locul 2. Și va fi egal cu. Prima coloană are deja 0 aici o copie. 3, 2, 0. A doua e de lucru copii. 1, 4, 1. Și pe ea o mulțești cu un număr și o avem din coace ca să facă 0. Deci cu minus 2. Pui așa deasupra și pui minus 2 acolo. Și atunci... Dar eu mă gândeam să o mulțim pe asta cu minus. Da, dar am pus aici. Tu te organizezi, adică păstrezi linia de lucru. Altfel dacă le învârți așa, îți ies uneori strici, alteori... Da, cu frubic. Deci, atenție. Te-ai propus așa, da. Pe coloana asta. Ai privit cu atenție, că este divizorul tuturor. Coloana asta, coloana de lucru. Care are zerouri, coloanele care au zerourile copii. Celelalte coloane de lucru sunt copii. Și acum, numai cât o mulțești toată cu minus 2 și o adună asta. Și vine minus 2 ori 0, minus 2 și cu 0. Minus 2. Minus 2. Minus 8 și cu 3, minus 5. Da. Și 0. Și 0. Și... Acum când dezvolți, tai linia și coloana pivotului, că nu mai are, nu are linia și coloana pivotului, a pivotului, că de-aia ți-a să încadrezi. Linia și coloana pivotului și egal mai departe cu... Așa. Scriem pivotul 1, ori, ori minus 1 la puterea pe ce linie și coloana se află el. Și ori determinantul minorului. 3, 2, 3, 5. 3. 2, 2, minus 5. Și egal mai departe cu? Minus 1, determinant din... Așa, facem. Minus 1, minus 15, minus 4. Minus 15, minus 4 și egal cu? Minus 2, nu, minus 19, minus 9. 19. Deci valoarea lui este 19. Diferit de 0. Deci 19 și asta e un număr diferit de 0. Care se află astrat? Astrat egal cu 1 pe 19 ori a zunta. Nu. Nu, ori nu. A la minus 1 este. Da. Egal cu 1 pe ori a zunta. Așa. Ori a stelat, da? Ori a stelat. Ei, pentru a stelat, trebuie să faci mai întâi a transpus. A transpus se obține din 3, 3, 1, 0, 2, 4, 3 și 0, 3. Ai făcut a transpus aia, da? Da. Și acum, a steluță, a stelat egal cu am putea să luăm fiecare separat, adică să scriem A1, 1, da, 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 da. A1, 1, A1, 2, A1, 3, A2, 1. A2, 3, A3, 1, A3, 2, A3, 3. Și A1, 1. Egal cu? Minus 1, da. Și din determinantul din 4132. Determinantul 4132. Explic încă o dată ca să înțeleagă toată lumea. Deci,
pentru A1, nu ai tăiat... Pentru A1 am tăiat linia și coloana lui 3. Da. Și rămâne minus 1 la puterea 1 plus 1, semnul te interesează. Da. Și determinantul minorului, 4, da. 1, 3, 2. Da. Și acum fă calcul. 4, 2, 8, plus 3, 5. Să mulții cu 1. 5 rămâne. 5. Așadar, la asteluțe, egal mai departe, la asteluțe, pune primul rezultat, 5. Așa, A1, 2, minus 1 la puterea 1 plus 1. 1 plus 2. Da. Așa. O determinant din... al doilea și tăiem linia și coloana lui. Prima linie și doilea coloană. Da. Și ar fi 1, 1, 0, 2. Da. Și va fi minus 1 mulțit cu 2, minus 2. Minus 2. Da. 1, 3. Egal cu minus 1 la puterea 1, 3. Prima linie și a treia coloană, 1, 4, 0, 3. Va fi 3. A, 2, 1. Egal cu minus 1 la puterea 2 plus 1. Ori determinant din a doua linie și prima coloană. 2, 0, 3, 2. Și va fi minus 4. E bine? Păi spune, îți urmărește și trebuie să nu-l poate scrie. Minus 1 la puterea... Nu, e 4. Nu, e 2 ori 2, 4, minus... Minus... 0, 4. 4. 4 și cu minusul de acolo, minus 4. Da, aici am zis bine. Punem minus 4. Da. A, minus 1 la puterea 2 plus 2. Linia a doua, coloana a doua, 3, 0, 0, 2. 3, 2, 6, 7, 6. A, 2, 3. Egal cu minus 1 la puterea 2 plus 3. O determinant din linia a doua, coloana a treia, 3, 2, 0, 3. Minus 9. 3, 3, 9 și cu minus 1, 4. Și A, 3, 1. Minus 1 la puterea 3 plus 1. Determinat din linia 3 acolo în 2, 2, 0, 4, 1. Și va fi 2. Linia 3 coloana a doua. 3, 0, 1, 1. Va fi minus 3. Și A, 3, 3. Minus 1 la 3. Plus 3, ori determinat din linia 3. 3, 2, 1, 4. Pe 10. Așa arată adjuncta. Și atunci la minus 1. Va fi 1. Supra. Parcă 19 câte o păzite. 19 de Hernan. 1 pe 19. Bun. Matricea care găsită. 5 minus 2. 3, minus 4. Minus 4, 6, minus 9, 2, minus 3, 10. 2, minus 3 și 10. Și acum ca să vedem că... Așa.
aurea la minus 1, nu? Să vedem dacă facem proba acum. Să vedem dacă a făcut o treabă bună. Dacă nu ne dă, s-a mai greșit undeva. 1 pe 19 în față. 1 pe 19 în față, da. 5 minus 2, 3, minus 4, 7, minus 9, 2, minus 3, 10. Egal cu 1 pe 19. 3, 5, 15. Va fi 11? Da, 15, așa. Apoi, minus 6 și cu 6, 0. Și cu 0. 3, 3, 9, cu minus 9, 0. Și 10. Și cu 16, nu. 10 și cu minus 16, minus 6. Și cu 6, 0. Minus 4 și cu 20 minus 19 2, 3, 6 minus 3, 6 minus 30 30, 0 așa 0 minus 4 și cu 4, 0 2 minus 0 minus 9 ți-o dat foarte bine, dar 11. Înseamnă că det de A trebuie să fie 1 pe 11. Înseamnă că trebuie să fie det de A. Deci acum îți dai seama că undeva e o greșeală. Deci, dacă ai fost în față 1 pe 19, mulți cu 1 pe 11. Atunci îmi mulțim cu 11 peste tot. Dar de la fi 11. De termen de a trebui 11. Mai rămân încă o dată. 3, 1, 0. Termen 4, 2, 13, 2, 24. Așa, te duci pe termen. Aici l-am făcut. Nu, că tu ai făcut prin transformări. Da. Da. Și e greșit undeva la calcul acolo, da. Dar acum iau prin regula triunghiului. 12, 0 și va fi minus 9, minus 4. 11, sigur. Era de așteptat că prea bine a fost acolo peste tot, deci în sfârșit este egal cu 11, 1 pe 11 mulțit peste tot, îți dăm matricea unitate 1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1. Deci egal mai departe, la mulțirii, egal cu matricea I3. Așa. Deci observați, asta e ideea. Acum ai înțeles, cred că, cum, ce înseamnă matricea nesingulară, ce înseamnă așa, la determinant de ordin 3, de orice ordin, pătratică să fie, îi putem găsi inversa. Cum apare întrebarea de ce și cu matricele astea inversabile? Care-i povestea? De ce s-a mai pus problema? De ce în colecție în care ne-am încărcat încă cu